La 17 ani, Andrei Șelaru ar putea liniștit să se întrețină singur. Are vlog de când avea 11 ani și astăzi a ajuns să aibă peste 1 milion de fani abonați la postările sale de pe internet. Vedem acum povestea pe scurt a celebrului Shelly, apoi îl poftim chiar aici în platou. Școala este un mediu ostil unde cei slabi sunt prada celor puternici, o lume fabuloasă, plină de specii interesante. Astăzi vom intra în acest mediu inedit și vă voi prezenta cum să supraviețuiți unei zile de școală. Andrei Șelaru, adică Shelly, avea 11 ani și era în clasa a 5-a la școala Mircea Eliade din Craiova, când a înregistrat prima postare pentru vlog. Era doar un copil care încerca să experimenteze cât mai mult și care accepta orice provocare primită de la cei care îl urmăreau. Salut, eu sunt Shelly și acesta este primul vlog de pe canalul meu de YouTube, unde vă voi prezenta câteva lucruri despre mine. Va fi ca o introducere pentru celelalte vloguri care sper că vor urma. Azi, 6 ani mai târziu, canalul său de YouTube are peste 1 milion de abonați care îl urmăresc constant și este unul dintre cei mai apreciați vloggeri de la noi. Locuiește împreună cu părinții lui, dar se întreține singur de multă vreme. A învățat singur să filmeze, să monteze și să scrie scenarii și e mult mai matur decât era la început. Deși și-a păstrat abordarea proaspătă și nonconformistă, își dă seama că are o responsabilitate față de milioanele de fani și n-ar vrea să influențeze negativ. Alimentația este foarte importantă în acest mediu ostil. Singura sursă de hrană și de apă este acest chioșc infect cu o coadă de 10 metri. Nu stau la coada aia. Alimentația mănânci acasă. Eu la 1 și elevi încep să intre în școală. Este foarte important să... proiectul la chimie? N-am făcut niște mașini, nu știu ce să mă facă, că o să mă asculte. Această specie de ripitoare foarte des întâlnită în licee bucureștene este caracterizată de hiperactivitate și de un țipăt strident. Dar chiar o să mă asculte. Chiar nu poți să mă ajuți? De asemenea, face acești ochi mari și fața bosunflată de filtru de Snapchat crezând că impresionează. Nu cădeți în capcană. Chiar nu pot, n-am nicio posibilitate. Chiar nu pot. Shelly! Bă, voi v-ați făcut proiectul la chimie? Nu. Ori nimeni din clasă nu și-a făcut, o să enerveze pe noi și o să ne dea lucrare. Ați învățat măcar? Nu, dar ne descurcăm noi. Trecem peste orice împreună. Ieri era un tip de treabă. Și era o tipă de treabă. Bine, de când sunt împreună sunt cele mai enervante două persoane de pe planeta asta și mereu sunt împreună și mereu se ring. Te iubesc. Și eu te iubesc. Se iubesc. Ce sentiment poetic. Da, sunt geloși, se ceartă în fiecare zi, relația lor clar nu mai merge, dar se iubesc. Ce sentiment. Omorâți-mă. Supraviețuirea în timpul orelor depinde foarte mult de locul în care stai. Pentru cele mai mari șanse, alege ultima bancă de pe rândul din mijloc. Astfel, profii de la catedră nu te văd pentru că ai colegi în față. Și mai bine dacă ai un coleg ca Dragoș. Ce faci, mă, Dragoș? Dragoș s-a dus la magazin. Dragoș e cel mai tare. Dar știi pe cine nu ar trebui să ai coleg de bancă? Shelly, stai și cu mine în banca asta că n-a venit Ioana. Cum ziceam. Shelly? Bună ziua! Bună ziua, copii! V-am adus testele. Mai întâi, Este momentul decisiv. Sper să treacă de mine. Șelaru, E de rău. descrie și mie, te rog frumos, legea lui om. Legea lui om. Legea lui om. Da. Legea lui om este... Ești om cu mine, sunt om cu tine. Domnul Bucă nu are simțul umorului, am uitat să vă zic. Shelly este acum aici însoțit de gașca lui de 5 prieteni la fel de fantastici să ne dezvăluie cu toții mai multe din tainele internetului. Să-i poftim! Copii, bine ați venit! Sărut mâna! Bine v-am găsit! Salut! Luați un loc aici, vă rog frumos! Ce faceți băieții care cuceresc internetul? Și fetele. Băieții și fetele. Din ce în ce mai bine. Foarte bine. Nu? Pentru că ești din Craiova. Da, și vii destul de... Sau te-ai mutat în București? Nu m-am mutat. Vin destul de des, cam la fiecare săptămână fac drumul ăsta de 2 ori Craiova-București. M-am săturat. Da, sunt drumuri, sunt autostrăzi, e ușor. Bun, ai început cu vlogul când și cum. Și vreau să mi prezinți pe fantasticii cu care veni deci o să încep cu asta. Ieri e Pain, noul membru 5 Gang. Noroc! Salut! Ea e Dia, singura fată din gang. Ieri e Gami, cel mai mic dintre noi, are 15 ani, un canal cu 200.000 și unul cu 300.000 de abonați. Și ieri e Exploit, mastermind-ul din spatele pieselor 5 Gang. Ieri face beat-uri și se ocupă de producție. Observ că toți aveți aceeași freză. Da. Adică a fost o regulă, bă, vrei să faci parte din echipa asta, uite-te la freza mea, trebuie să aveți aceeași freză, nu? Bă, în afară de tine, mă rog. Putem să-i facem și aceeași freză. Cum a început la tine povestea cu internetul și cu vlogul? Povestea cu internetul a început când de când m-am născut, pentru că am stat foarte mult pe internet când eram mic.
am descoperit foarte multe lucruri, mi-am dat seama că de pe internet poți să înveți niște lucruri foarte interesante. După aia am descoperit YouTube-ul și vloggerii și am zis, wow, vreau și eu să fac asta. Vreau când o să fiu mare să mă fac vlogger. Nu, am zis inițial când o să fiu mare o să mă fac vlogger și am zis, da stai, de ce nu acum? Și pot ai să fac început. asta de acum, da. Inițial mă gândeam că e un dezavantaj, că ai, nu știu, 11 ani, eu la 11 ani am apucat de vlog, mă gândeam, bă, ai 11 ani și faci vlog, nu o să te ia lumea pe în serios, dar cu timpul mi-am dat seama că a fost cel mai mare avantaj al meu faptul că m-am apucat de mic. Și acum e star acolo la tine în Craiova și nu numai. Da. Dacă mergi pe stradă prin Craiova, presupun că dai tot felul de autografe, stânga și în dreapta. Da. Ai peste 1.200.000 de abonați pe canal și crește treaba acolo. Da. Asta este, ei sunt oameni buni, oamenii care cuceresc internetul. Shelly și o gașcă de fantastici, cum spuneam ceva mai devreme. Spunem ce ar trebui să înțeleagă oamenii când se uită la tine, pentru că înainte știu că făceai tot felul de provocări, nu? Provocările au fost destul de... a fost o chestie episodică la mine, nu mi-am axat adică niciodată, n-a fost o chestie de bază. Le răspundeai și făceai tot felul de provocări, nu? Da, dar nu, n-a fost ceva definitoriu, au fost doar 3 episoade de provocări undeva prin 2013. În principiu eu mi-am axat canalul pe divertisment, asta însemnând vloguri și sketch-uri, cam astea sunt componentele de bază. Așa, să spunem, ascensiunea sau de unde ți s-a schimbat? Adică înainte făceai provocările astea, apoi ai zis nu mai vreau să fac asta, vreau altceva și apoi altceva, cum? Eu m-am schimbat cu timpul, m-am maturizat, îți dai seama că de la 11 ani la 17 ani e perioada aia în care îți dai seama că te schimbi cel mai mult ca om. de noi, vă dați seama. Da. Și cu timpul m-am maturizat, am încercat să-mi îmbunătățesc umorul, să îmbunătățesc glumele, să încerc să-și educ anumiți oameni și evident că cu creșterea numere vine și responsabilitatea și cumva am pus toate chestiile astea la un loc cu divertismentul și acum așa s-a schimbat formula. Câștigi doar, adică poți să treci doar din ceea ce faci da, tu? Da. Lejer și cred că și la ei se aplică decât asta. Oricum treci cu părinții, presupun că sau i-ai ajuns și tu la întreținere acum. Da. Ei ce fac când se uită pe internet? Au momente în care zic, băi, Shelly, nu așa. Foarte rar. În general sunt foarte suportivi și le place direcția în care merg și mă sfătuiesc cu ei foarte des. Shelly? De la numele meu de familie Șeraru. Când eram mic îmi spuneau colegii Șeraru și după am apărut Shelly și când mi-am făcut contul de YouTube am zis să rămân pe doamna profesoară ce face? Shelly. Doamnele profesoare. Cum doamnele profesoare? Doamna profesoară mă refer la mama ta. Mama, care ce să mama facă? Ta, Sigur se uită la noi în momentul ăsta. Sigur se uită la noi. Doamna profesoară. Bună, mama. Iar tatăl tău este în agricultură? Nu, e inginer silvic. Inginer silvic, foarte frumos. Un fel de pădurar de birou, ai putea spune că sunt convins că și el se uită la noi în momentul ăsta și părinții tuturor se uită la noi în momentul ăsta. Bun, perfect. Spune-mi, după că termin acum cu tine și cunoaște mai bine și pe ei. Da. Ești în clasa 10, când termin, ce vrei să te faci? Când vei fi mare? Vreau să mă fac vlogger. Cu acre, cu carte de muncă? Da, vreau să continui pe zona asta de vlogging, să branch out în divertisment. Facultatea ori un ATC, ori ceva pe marketing. Și e o diferență, știi, adică ori teatru, ori marketing, adică sunt domenii total opuse. Un ATC pe regie. Vreau să văd în ce zona mai mare nevoie de cunoștințe, pentru că vreau să mă îmbunătățesc și cunoștințele de film și de videografie, dar și cunoștințele de marketing, de PR și așa mai departe. Vreau să văd de cea mai mare nevoie. Doamna profesoară spune să aleg ce-mi doresc eu, pentru că așa e cel mai bine. Doamna profesoară, de exemplu, știe că ai iubită? Doamna profesoară nu știe că am iubită, pentru că nu am iubit în momentul acesta. Băi, fetelor, asta am vrut să aflu pentru voi. Deci Shelly n-are iubit. Nu, am vrut să aflu chestia asta, îți dai seama că ai foarte multe fane. Da. Perfect. Haideți să vă întreb și pe voi și vreau să-mi spuneți, voi cum vedeți viitorul internetului și la tot ce se întâmplă în ziua de astăzi? Viitorul internetului, practic, încercăm să evoluăm cât mai mult, astfel încât să transmitem un mesaj cât mai bun pentru toată lumea, pentru copii și încercăm să... Dar ce înseamnă un mesaj mai bun? Adică de unde până unde știi tu că mesajul pe care îl transmiți e cel bun? Pentru că poate tu e subiectiv și e bun pentru tine, dar nu e bun pentru cei care îl urmăresc. În general ne sfătuim împreună pe ce comunicăm. Acum că suntem și o echipă, eu asta mi-am dorit de mult, să am o echipă în jurul meu și să... Pentru că aveți o responsabilitate la urma urmei, uitându-se foarte mulți copii, la un moment dat s-ar putea să o apuce pe o direcție recomandată de voi. Și nu întotdeauna direcția aia să fie cea mai bună poate pentru ei. Noi suntem destul de confident că nu influențăm pe nimeni în rău și cred că... Dar vă gândiți la treaba asta, ne gândim nu? Adică vă gândiți de multe ori și spuneți, băi, dacă facem așa, s-ar putea să am un sketch în care vorbesc despre școală, cum a fost chiar asta pe care l-ați arătat, chiar surprinzător de mult, ați luat foarte multe nume bune de acolo. În sketch-ul acesta, bineînțeles că ne-am gândit înainte până unde ne ducem, care este limita ca să nu influențăm pe nimeni negativ. Într-un mod rău. Dar știi ce vreau să vă întreb? Cum lucrați împreună? Pentru că din câte știu tu ești din Arad, nu? Da, eu sunt din Arad. Tu ești din Sfântul Gheorghe, mai e cineva din Cluj, nu? Din Cluj. Și cum faceți? Cum vă întâlniți? Cum lucrați împreună? La București, Gabi, mereu. tu ești din București, nu? Da, eu sunt singurul din București. Deci întâlnirile sunt în București, presupun. Da. Cum faceți? Vă întâlniți săptămânal, lunar? Cum procedați? Săptămânal sau o dată la 2 săptămâni, ceva de genul. Și cine scrie scenariile? Fiecare pentru el și ne sfătuim împreună.
Păi așa, adică dacă pe tine te enervează ce scrie el sau nu-ți place ce scrie ea, ce faci? Dar mie îmi place ce scrie Exploit, dar știi cum e pe versuri, omul? E fără joc. În general... Lasă-mă, mă duc un pic lângă ei, mă. Ia, vorbim numai cu tine. Stați, bă, băieți, să vin între voi. Ia ziceți, mă, băieți, cum e internetul? Tu ai 15 ani, Gami? Da. Ai venit cu părinții azi la emisiune? Nu, n-am venit. Deci te-au lăsat singur? Da. Te-au lăsat singur, da? 15 ani? Da. Vedeți pe internet? Flexul. Să zicem, nu, încă nu. Dar Îți place foarte tare ce faci? da, chiar îmi place foarte tare ce fac și vreau să continui cât mai mult. Dacă ar fi să fie o pedeapsă, ar fi să-ți ia cineva calculatorul să nu ai acces la internet. Da, chiar da. Cred că asta ar fi dureros, nu? Foarte dureros. Fii Dar atent. nu cred că o să se întâmple O să am o foarte întrebare după aceea, foarte dură pentru mine. Tu ai 19 ani, nu? Da, da. Mulți înainte. O să vă întreb ceva acum serios. Eu fac o emisiune de divertisment, am văzut Shelly, la un moment dat ai făcut și niște filmulețe despre diferiți colegi din alte televiziuni și așa mai departe. Ajung imediat la întrebare, dar vreau să te întreb, tu ești student la La media digitală FUSPAC în Cluj. Plantă? Dacă, stai, fii atent. Plantă, dacă îmi spui la ce a zis că este student, îți dau 1000 de euro. Îți zic eu dacă îmi dai 1000 de euro. Da. Deci Plantă a zis, bă, ce facultate a zis băiatul ăsta, bă, că pe vremea mea nici nu exista așa ceva. Deci fii atent, dacă zici la ce facultate a spus că ești, dau 1000 de euro. Dar tu ești Plantă, n-am știut niciodată. M-am uitat la ăla cu Munteni și era Plantă și am cine-i Deci Plantă? facultate FUSPAC, profilul media digitală. Te-a închis. Chiar e Plantă. E bine. 1000 de euro. 1000 de euro, trebuie să ne dea el nouă. Că oricum, dacă îl întrebi acum, fac pariu că nici acum nu știe. Zi-mă. Ceva digital. Ceva digital. Și cu ce se ocupă facultatea ta? E... Da. E bine, e fresh, se axează pe social media, pe chestiile de pe internet, chestiile noi. Și... Adică, practic, e un domeniu nou? Da, și eu cred că chiar mă poate ajuta în drumul ăsta pe care l-am eu. Cred că sunt chestii pe care le pot învăța de acolo și să le combin cu ceva eu. Credeți că ar mai putea să existe o lume în ziua de astăzi fără Facebook, fără Instagram? Nu. Ar putea să existe, ar fi cu foarte mult diferită și clar mai tristă. Și mai lentă? Mult mai lentă. Ar trebui să facem vloguri prin telefon, prin dial-up. Ne sunăm toți abonații, salut. Nu, perioada pagerelor. Sau un Radio Ric. Avem și o singură domnișoară aici în gașcă. Cum e cu băieții? E foarte bine, sunt prințesă. Chiar se poartă cu tine ca cu o prințesă? Da. Tu ai terminat liceul de curând? Da, ai 21 de ani și n-ai mai dat la facultate? De ce? Pentru că m-am axat pe vlogging, am terminat și cu handball, am făcut 8 ani handball și am început cu YouTube-ul și am zis că rămân cu YouTube-ul dacă tot merge. Perfect. Și tu am înțeles că ești un fel de șef al lor pentru că ai și 21 de ani și tu poți să te impui, nu? E mama noastră, mama grupului. Da, suntem ca frații, dar sunt și mămica lor într-un fel. Și ne facem niște omlete, n-ai idee. Senzaționale. O să o aduc într-o zi. Oamenii ăștia sunt foarte talentați, puteți să-i urmăriți pe internet. Sunt niște puși care sunt foarte responsabili de tot ceea ce fac, iar întrebarea mea era în felul următor. Și spuneam că s-ar putea să fie o întrebare mai dură pentru mine. Cum vedeți voi viitorul emisiunilor de divertisment? Pe internet. Nu, pe internet? Nu pe televiziune. Adică ce vă enervează pur și simplu la emisiunile de divertisment sau ce ați schimbat voi? Cred că diferența dintre o emisiune pe internet sau ceva ce facem noi versus o emisiune de divertisment este că atunci când ai o producție atât de mare, sunt foarte mulți oameni care își dau fiecare input. Uite, mai bine facem asta și așa mai departe. Și cumva cred că se pierde ideea de individualitate. Lumea se uită la televizor. Fiate, lumea se uită la televizor. Ce crezi că ar trebui schimbat la emisiunile de divertisment și de ce nu la această emisiune? Ca să fie... Noi suntem lideri de audiență. Am vrut să zic asta, Plantă. Și noi pe internet. Ce am putea să îmbunătățim? Nu, eu cred că sincer ești destul de bun în rolul de prezentator. Băi, notați asta, Shelly a zis treaba asta, da? Chiar mi se pare că e ok. Din nou, cred că asta e în general o problemă a televiziunii. Nu pare totul la fel de natural pentru că nu aveți feedback-ul oamenilor. Televiziunea, spre deosebire de internet, e un monolog. Tu vorbești, oamenii ascultă. Pe internet, oamenii pot să reacționeze într-un mod bun sau într-un mod rău. Am făcut un live pe Facebook acum 2 săptămâni, m-am plimbat o oră la metrou cu toți oamenii, am stat de vorbă. A fost foarte tare. Da. Băieți, să aveți baftă, să ai baftă și să ai grijă de ei. Și să știți că vă mai aștept cu mare drag aici când veniți în București și faceți o ședință, poate o facem o dată la emisiune.
Mulțumim mult. Mulțumim. Și noi. Să rămână mama lui Shelly, să știți că Shelly a fost cu minte și a luat 10 astăzi la emisiune. Noi continuăm și avem o trupă ce sunt convins că o să vă placă, dar asta se va întâmpla după publicitate, liniștiți-vă, Direcția 5 sosește aici imediat.